Bună, eu sunt Secordon din echipa Romega Gamers și astăzi vă voi arăta cum să îl desenați pe Sasuke. Am un compas și am fixat deschizătura lui de 3,5 cm. Acum desenăm un cerc care vrea să ne ajută să îl desenăm. Acum desenăm la mijloc, desenăm diametrul și îl prelungim cam până aici. Eu l-am prelungit cam încă 2 cm jumate în afara cercului și acum începem să desenăm bărbia. Cam așa. Așa. Și în partea asta. Așa. Acum vom fixa linia ajutătoare pentru ochi. Cam o linie ușoară aici și cam la 1 centimetru mai jos. Linia care am făcut-o am dus-o din centrul cercului. Fixăm cam la o distanță de 1 centimetru și ducem. Această distanță este variabilă, nu trebuie să fie neapărat 1 centimetru, nu este o distanță bătută în cuie. Acum începem să desenăm gura. Mie mi se pare amuzant că gura la manga desene manga este foarte mică și nasul foarte vag conturat. Bun, iar acum începem să desenăm ochii. Cam așa ceva. Poate se mai ajustează ceva, dar mi-e place să ajustez mai încolo. Acum facem doar o schiță. Mă rog, deocamdată e bine. Așa. Wow, cam ciudat aici. Puh. Bun. Așa. Așa arată o schiță generală la care mai trebuie lucrat, dar deocamdată pare bine. Desenăm, conturăm ușor gâtul. Așa. Banderola. Așa. Și sus.
mișcăm. Așa cumva. Aici o parte nu se vede de păr. Așa. Și începem să desenăm părul. Mai trebuie lucrat încă mult. Da, cum am spus, este doar o schiță deocamdată. Bine, ceva. Nu o să vină să credeți cât de mult ajută părul la caracterizarea personajelor manga. Așa. Acum ne ducem așa, ne lucrăm un pic și în partea cealaltă, după care revenim. Până aici. Așa. Mai avem ceva de lucrat. La ochi mai ales. Aceștia trebuie conturați mai mult. Și deocamdată nu prea seamănă ochii lui Sasuke. Așa. Acum celălalt ochi. Așa. Irisul. Gura. Rar se întâmplă ca Sasuke să zâmbească, dar uitați-l că zâmbește în desenul meu. Și facem sprâncenele care îi acordă, îi dau o dinamică mai bună și
facă mai interesant. Așa. Acum lucrăm în partea de sus a părului. Și pe aici începe scuzați-mă, părului caracteristic, mai ascuțit. Așa, se cupează și coboară. Deci, facem cam așa. Opa, că am ieșit cam mult din desen. Bun, și acum mai finisăm, ștergem liniile ajutătoare. Așa. Așa. Și acum începem să lucrăm puțin și la umbre. Prima dată negrim ochii. Nu-i desenăm pupila din cauza că ochii lui sunt negri și acestea nu se văd. Așa, și în partea cealaltă sprâncenele. Încă puțin retușat aici. Bun. Și încetișor, încetișor ne apropiem de final. Numai că ca desenul să arate mai bine, vreau să desenez și mai multe detalii. Așa, desenăm semnul. Așa, lucrăm la păr, negrim această zonă. Așa, negrim și această parte. Așa, conturăm mai bine liniile obrajilor. Așa. Și mergem mai așa. Și începem să facem umbrele de pe banderolă. Și o să încerc să fac o tehnică ca metalul să arate mai adevărat.
Așa. Turăm ușor. Bun. Și acum începem să lucrăm la banderolă, care va fi una dintre ultimele detalii, după care încheiem videoclipul. Așa, acum, ca să nu arate așa, întindem grafitul puțin cu degetul, după care marcăm mai bine semnul. Bun, pic aici. Așa. Și încă puțin de tot și am terminat. Așa. Cam atât pentru astăzi. Vă mulțumesc că ne-ați urmărit. Dacă v-a plăcut desenul, dați like, ne puteți lăsa anumite comentarii și să-mi dați sugestii pentru următorul desen în secția de comentarii. Sper că v-a plăcut, iar dacă vă place, vă puteți abona ca să fiți la curent cu noile lucruri. Vă mulțumesc mult, cam atât pentru astăzi.